Vrei să vezi cum arată un penthouse primitor, dar spectaculos? Sunt Loredana Preda și te invit astăzi să vizionăm un penthouse amenajat de echipa Noblesse chiar în nordul capitalei. Hai să-l vedem împreună! Aici începe povestea acestui penthouse deosebit, cu un open space generos, 3 dormitoare și 3 băi. Încă de la început, covorul de marmură și piesele de artă ne atrag atenția și ne invită subtil să descoperim farmecul întregului penthouse. Haideți cu mine să vedem care sunt detaliile care fac din acest penthouse un loc primitor cu subtile accente de luxury. Ne aflăm în zona de dining, care reprezintă centrul poveștilor în familie. În centru se află o masă de dining extrem de frumoasă, de aproximativ 3 metri lungime, ovală, unde prețios este furnirul din stejar argintiu. De jur împrejur, cele 10 fotolii din catifea moale au fost alese special tocmai pentru a asigura confortul serilor lungi petrecute în familie. Ne atrage atenția comoda, această piesă extrem de valoroasă, realizată în Italia, cu fronturi din MDF, traforat, pattern Art Deco. Detaliile aurii din metal pe care le găsim atât în bufet, cât și în oglinzi și în corpurile de iluminat, reprezintă acel touch subțil de luxury specific întregului penthouse. Zona de living continuă povestea acestei amenajări. Cele 2 canapele curbe invită la conversații care încep încet și se termină târziu. Textilul bucle, în nuanțe de crem, împreună cu fotoliile în catifea verde, încurajează cromatica acestei amenajări. De mare impact este șemineul electric, care degajă acea liniște care umple practic întreg spațiul, mai tare decât muzica. De mare impact este și fototapetul, care umple întreg peretele, în forme curbe, fluide, în cromatica amenajării noastre. Nuanțe subtile de vernil, de griuri, de bejuri. Acest fototapet este de inspirație din operele lui Pablo Picasso, comandat special pentru acest perete. Să ne bucurăm de câteva momente de liniște în această amenajare și să ne imaginăm cum ne-am simți în propria noastră casă. Ne aflăm în zona bucătăriei, care este mai mult decât un spațiu funcțional, este și extrem de sofisticat. Zona aceasta continuă povestea amenajării în aceeași cromatică de tonuri de vernil, pe care le regăsim în scaunele din piele, verde crud, dar și în fronturile din bucătărie. Spațiul acesta are o dublă funcțiune. Pe lângă funcțiunea de bucătărie, plăcerea de a găti, are și un rol de socializare. De mare utilitate este această piesă de bar, care face parte din colecția din living. Regăsim aceleași fronturi din MDF traforat, o piesă care va deveni cu siguranță vedeta serilor. Să ne imaginăm cum ne bucurăm alături de familie și de prieteni la această insulă îmbrăcată în marmură neagră, Nero Marchina, unde plăcerea de a găti capătă un nou sens. Avem la îndemână toate electrocasnicele încorporate în bucătărie, astfel încât bucătăria aceasta nu este doar frumoasă, ci și extrem de funcțională. Vă invit acum în apartamentul matrimonial, care ne întâmpină încă de la început cu un aer elegant, dar nu în exces. Are toate funcțiunile necesare, inclusiv un dressing generos, produs în Italia, complet accesorizat, care își îndeplinește cu succes misiunea pentru care a fost creat de designerii de la Noblesse. Vă invit spre centrul apartamentului, dominat de un pat înalt, capitonat, cu un aer chic parizian. Culorile au fost alese astfel încât să fie neutre, un accent subtil de corai pentru a liniști mintea și a crea un aer odihnitor. Baia confirmă aspectul luxury la acestei amenajări, unde vedeta este marmura. Apartamentul are în plus încă o zonă suplimentară de depozitare, creată tocmai în spatele acestui perete, unde echipa Noblesse a reușit să optimizeze fiecare spațiu. În plus, deși spațiul este mic și intim, am creat o zonă de citit cu o vedere superbă pre-grădină. Priza acestui penthouse este cel de-al 2-lea apartament. Haideți să-l descoperim împreună. În dreapta mea este baia, unde reîntâlnim aceleași combinații, lemn împreună cu marmura, având împreună aspectul luxury. Intrăm în zona de dormit.
Iar expresia care poate defini acest spațiu este jocul contrastelor. Haideți să vedeți la ce mă refer. Aici am îndrăznit să combinăm forme moderne, lemn închis la culoare, texturi calde, catifelate, precum capătul de pat din catifea, corpuri de iluminat rustice, tablou de artă modernă minimalistă, un joc de culori. Practic acest lucru ne-am dorit, să îndrăznim să combinăm forme, să combinăm culori, să combinăm textile, să combinăm materiale. Iar rezultatul este acesta, surprinzător, dar atrăgător. Vouă cum vi se pare? Te invit acum în dormitorul de copii, un micro-univers pe care îl descoperim împreună. Peretele accent în nuanțe minerale te poartă cu gândul la un apus prins între munți și mare. Canapeaua extensibilă o putem descrie ca pe o piesă cameleonică. Astăzi este un loc minunat de citit, mâine poate deveni un loc favorit de dormit. Nuanțele de teracotă pe care le întâlnim în fotoliu și pernițele decorative, verdele adânc din canapea, se completează ca într-un tablou curajos, dar echilibrat. Îți dorești și tu o amenajare pentru dormitorul copilului tău, de care să se bucure în fiecare zi? Echipa noastră de arhitecți și designer de la Nobles te așteaptă să-ți îndeplinească visul. Urmărește-ne în continuare! Sper că ți-a plăcut acest proiect de prezentare al penthouse-ului. Urmărește-ne în continuare pe canalele noastre de social media pentru a descoperi și alte proiecte surprinzătoare. Și nu uita, fă-ți casa locul cel mai iubit cu Nobles.